Bună dimineața! De aici din Tashkent. Noi ne grăbim să ajungem la gară. Am ajuns de fapt deja, dar să intrăm să trecem de controlul de securitate. Că avem control de securitate ca la aeroport. Și mergem spre Samarkand. Și cam așa arată trenul nostru. Deci ce frumoasă este stația. Și am ajuns și la mauzoleul Amir Temur, care inițial a fost construit ca o madrasă, o școală. Deci aici este îngropat Timur și nepotul său, Muhammad, și toți descendenții acestuia. Deci aici avem cele trei madrase. Prima este Ulugh Beg Madrasa, construită în timpul domniei lui Timur, în timpul imperiului acesta. Uimitor! Ce imagine superbă! Side of the hall to the step, and lower side was with the hot coals. On top, lower table covered by blanket kurpa, and this kind of. Bună dimineața! De aici din Tashkent. Noi ne grăbim să ajungem la gară. Am ajuns de fapt deja, dar să intrăm să trecem de controlul de securitate. Că avem control de securitate ca la aeroport. Și mergem spre Samarkand. Lăsăm Tashkentul în spate, o să mai revenim când plecăm din Uzbekistan aici. Dar momentan mergem spre Samarkand să explorăm mai bine cultura uzbecă. Pentru că, na, Tashkentul este capitala, este un oraș mare, peste 3 milioane de locuitori, cel mai mare din Uzbekistan și din Asia Centrală, dacă nu mă înșel. Și e destul de... e un mix așa de modern cu vechi. Da. Așa. Au fost distruse monumentele vechi. Da, nu sunt chiar la fel de bine păstrate ca în celelalte orașe. Dar da, haideți să vedem cum arată gara. Și cam așa arată gara centrală din Tashkent. Destul de nouă, cel puțin la exterior. Sus aici are niște faianță cu motive tradiționale. A fost pusă peste. Vezi un polițișor acolo că era plec? Da, uite. Și i-au pus alta peste. Da. Dar oricum arată bine. Am trecut și de un control. Am trecut de un control de bagaj, acum să vedem dacă trecem și de control pașapoarte, cred că în față. Officer on duty, da. Aici sunt liniile de tren, Children Entertainment Room, cafea, bakery, tot ce vrei. Să vedem ce luăm de aici. N-am mâncat nimic de dimineață și să ne luăm ceva de la patiserie. Hai să ne luăm de aici. Da. Ne-am luat ceva de la patiserie, ne-am luat apă și mergem la platforma 6. Acolo avem trenul spre Samarkand. Arată foarte bine gara lor. Curat, da, nu ca la noi măzgălite cu grafitiuri și nebunii și în paragină. Hai în dreapta. Dreapta, stânga, nu contează. Am dat și platformă pentru oameni cu dizabilități. Da, cărucioare pentru copii. Și cam așa arată trenul nostru. Nu este cel rapid, este cel clasic. Super tare. Sigla. Da. Sigla uzbecă. Hai să vedem unde e vagonul nostru. Trebuie să mă uit pe biletul de tren și mai vă filmăm după aia. Da, deci așa arată trenul. Scaunele arată foarte bine. Din piele. Avem loc pentru bagaj, avem și televizoare. Da.
Lampară solar. Aici televizoare. Da, toaleta cred că este aici. Da. Vedem cum arată și toaleta. Este închisă. Da, sunt închise momentan. Super tare. Plecăm spre Samarkand. Sunt întreținute. Ce vreau să vă arăt? Că aici avem un boiler pentru apă caldă, pentru ceai și cafea. Uitați. Se face cu foc, se face focul aici și fierbe apa. Și aici spui apă fierbinte pentru ceai și cafea. N-am mai văzut așa ceva. Adică am văzut în videouri, aici este un dispenser de apă care nu are apă, dar ăsta este pentru apă fierbinte. Am văzut în videourile pe care le-am urmărit pe YouTube și aici este camera controlorului. Are o chiuvetă, panou de comandă. Da, interesantă chestia asta cu ceaiul. O să fie utilă pentru trenul de noapte. Am văzut că și în acela avem. Da, începe să se umple trenul și de turiști străini și de localnici. Ne-am luat și noi o cafeluță. Ne-am luat ceva de la patiserie să mâncăm pe drum, că avem 3 ore jumate de mers cu trenul. Sunt aproape 350 de kilometri, dacă nu mă înșel. O să mai verific, dar cam atât văzusem. Și am plătit pe bilete în jur de 12 euro de persoană, adică 50-60 de lei, ceva de genul. De dolari, de fapt, erau în dolari. Da, și cred că merită. Da. Adică este cât un bilet până la Zuga cu Interregio. Da. Deci dublu ca distanță. Avem și porturi USB, am vrut să ne încărcăm telefoanele. Televizoarele astea nu știu ce o să ne arate la ele, dar vedem. Da, vă arătăm. Ia zi, Eliza, ce avem aici? Hai să vedem ce avem aici. Ne-am luat mai multe chestii și am plătit undeva la 3 euro pentru toate, 15 lei pentru toate. Văd că e cu carne. Asta e cu carne, da. De e bună. E bine atunci. Nu știu cu ce ne-am luat, că n-am înțeles nimic din... Da, scriau doar în uzbecă. Da. Iar aceasta pare să fie cu cașcaval, dar descoperim imediat. Aceasta este și mai bună, că e cu brânzică. Și pare să aibă și unt ceva, sau brânza e grasă. Nu-mi dau seama. Dar e bună, e foarte bună. Și mai avem și una dintre aceasta. Am zis să le împărțim, să testăm cât mai multe. Nu știu, vedem cu ce este. Da, aceasta este cu cartofi, cu piure. Da, bună, foarte bună pinică. Și îmi plac mult semințele acestea de susan negru. Au o aromă deosebită. Aceasta este tot cu carne. Carne tocată. E bună. Gustoase, foarte bună toate au fost. Dar preferata mea, cea cu brânză. A ta care ți-a plăcut? Cel cu brânzică. Eu stai când te filmam. Cel cu brânzică mi-a plăcut. Asta cu piure e pâine cu piure. Da, nimic deosebit. Cel cu carne nu a fost extraordinar. Dar cel cu brânzică a fost foarte bun. Și acum am mai luat cappuccino, 2 cappuccino și am mai luat niște prăjituri de aici, să vedem cum sunt. Astea au fost cam scumpe, am dat pe cappuccino și pe asta dublu cât am dat pe patiserie, adică 6 euro. Așa mult? Da. Toate patiseriile pe care le-am luat am dat 3 euro, adică 15 lei. Pe 2 cappuccino și pe prăjituri astea am dat 30 de lei. Uzbecă pe mut. Acum și aer condiționat. Și aer condiționat. Și stăm aici ca ăștani, să ne vedeți. Cafeluțe. Da, sunt foarte comode scaunele.
rezervat, dar au garduri foarte înalte. Da, să nu se vadă în curte, aici e o fermă de băbuțe. Da, toate casele au garduri înalte, uitați. Cred că au 3 metri. Ia uite aici comparație, uitați cât este omul și cât este gardul. Sunt foarte înalte. Câte ziduri fac aici? Fac 3 case. La cât construiesc la zidurile acestea, la gardurile acestea imense, poate să facă 3 case. Haideți că ne-au adus și cei gratuit pe tren. A venit un domn controlor și ne-a adus cei pe o tăviță. Da, este cei făcut probabil în acel cazan pe care vi l-am arătat mai devreme. Super tare. Ce liniște, ce monasonă. E liniște, nu face nimeni gălăgie, controlorii trec tot timpul prin vagoane. Da, e foarte fain în comparație cu ce e la noi. Și am trecut de orașul Gizah și ne apropiem de Samarkand și am intrat într-o zonă mai muntoasă, deloroasă, așa, e munte de fapt, e piatră văd, dar sunt munți foarte joși. Am văzut că am trecut și pe lângă un parc național. Da, e interesant. Vin și tot felul de vânzători prin tren care vând diverse. De exemplu, domnul vinde plăcințele cu carne, cred. 20.000 bucata. Adică 1 euro și ceva, cred. 6-7 lei. Mai devreme a fost unul cu sucuri, cu apă. Și a cumpărat domnul de aici o plăcintă. Merdenea sau cum se numește. Și intrăm în Samarkand. De la marginea orașului aici. Să vedem cum arată. Avem și un râu aici, e destul de secat. Da, râul e secat. Da, a fost ok călătoria. Am citit. Eliza a citit, eu am tras un pui de somn. Un pic cam cald, dar și afară e cald. Afară e și mai cald, îți dai seama. Deci sistem fain pentru valize și pentru cărucioare. Trepte pe mijloc, pe lateral e drept. Aici avem și spațiu pentru lăsat bagajele dacă vrem. Mulți turiști. Avem și o imagine cu trenul de mare viteză. Și sus sunt magazine cu haine tradiționale. Acolo este un fel de vitraliu. Ce avem un candelabru. O să urcăm și să vedem. Aici avem Ambolition-ul. Este pentru femei și în partea cealaltă pentru bărbați. Este un fel de cameră de schimbat. Cred că cu apă, să te speli un pic, să te schimbi. Deci ce frumoasă este stația. Scrosul sunt din sticlă făcute, ca la biserici. Și uite ce candelabri au. Faraghin. Și acolo e ieșirea către oraș. Sunt magazine de suveniruri, de haine, patiserii, cafele. Da, e mică stația asta, dar frumoasă. Să vedem aici, uitați, ceramică.
tradițională. Și acolo un alt vitraliu. Și am ajuns și la a doua cazare, la Optimist Hotel în Samarkand. Ce curte interioară. Avem și niște pui de găină aici. Niște dude la uscat. Dude la uscat, da. Ce drăguț. Și aici e locul de luat masă. Așa, am ajuns și la cazarea numărul 2. Stai cum mi s-a deschis. Așa. Așa, este într-o clădire cât se poate de comună. Deci este o casă. O casă mare. Da, și ne place ideea să stăm în cazări autentice, acasă la localnici, ca să vedem cum arată clădirile la interior, cum sunt compartimentate curțile interioare, ați văzut mai devreme curticica. Da, este o cameră cât se poate de normală, de zi, fără prea multe pretenții. Sunt paturi așa sunt de o persoană, 3 avem. Avem un ventilator. Așa și baia aici. Baie normală cu duș. Da, avem niște săpunel, șampon, e ok. E suficient pentru o noapte. $15 pe noapte, Da. adică 75 de lei pe noapte. Și poți vrei mai mult. Da. E foarte ok. 70 de lei, nu știu cât vine pe noapte. Da. Ceva de genul. Mhm. Foarte bine. E foarte bine. Baie privată, avem și grădină, avem și bucătărie, dacă vrem să ne gătim ceva, dar o să mâncăm Da, mâncăm... micul dejun de la ei, probabil, Da, care dimineața. costă extra, dar probabil e ceva gen $2 sau ceva de genul. Mhm. Vedem. Da, e foarte bine. N-am treabă, avem papucei. Da. Și stăm puțin și o luăm din loc, mergem la explorat. Yay! Și am ieșit la masă la recomandarea gazdei noastre. Este un restaurant foarte renumit aici, în top 5, unde fac cele mai bune pilafuri. Și uite cam așa arată. Și ne-am mai luat o sălățică de roșii și iaurt cu verdeață. Și chiar pare bun. Ești gata să încerci? Da. Hai! Și cu năut. Și cu năut, da. Mamă, deci mie o să topește în gură. E bună. Da. Și mai avem un coleg cu noi de la cazare. Este din India. Our new friend from India. Deci este super bun acest pilaf. Și are cumva și niște stafide la interior. Și legumele astea sunt foarte bine fierte și cărnița foarte bun. Este miel acesta, apropo. Foarte bun. Uitați cum arată. Genial. Foarte bun. Și aici am mâncat pilaful foarte bun. Chiar recomandăm acest loc. Mai vedem, o să mai încercăm și în alte l-a părți. recomandat domnul de la cazare și era aproape de casă. Ulfatlar Oș se numește. Și am plătit în total pentru 2 porții de pilaf, 2 salate și apa pe care am împărțit-o cu prietenul nostru din India. 42 de lei. Da. Deci 42 de lei pentru 2 persoane. 2 porții de pilaf, 2 salate și apă. Da, foarte bine. A fost și foarte bun. Foarte gustos. Foarte bun. Chiar sunt curioasă celelalte cum vor fi, adică dacă este vreo diferență între ele. Da, mergem spre centru, așteptăm taxiul. Da, mergem spre centru să vizităm orașul vechi, Da. mauzoleele, madrasele și să ne bucurăm de arhitectura și istoria uzbecă. Da. Haideți! Și o luăm la pas prin centru. Uite, începem să vedem tot felul de clădiri frumoase și picturi. Uite, haha,
Tare. E foarte curat, adică chiar e frumos centru. Avem aici un alt hotel, cred că este. Uite aici bancomate. Asta este steagul lor, nu? Da. Și sigla. Tema. Stema. Tema, Deci fiți atenți ce înghețată a luat Alex. Deci cu asta mango. Ambalajul de carton. Ambalajul. Și acum avem așa, un capac Pac. de plastic jos. Aici este bățul. Da, dar trebuie să iei capacul ăsta de sus. Cred. Da, da. Hai, pauză. Înghețata de mango. Mama, ce bună e. Tare. E foarte ciudat ambalajul ăsta, nu pot să-l Da, e ții foarte calm. aromată. Foarte bună. Tare. Iar eu am cu zmeură și Rodie. rodie. Bun. Tare. M-a intrat tot în magazin, că am luat și Elizei din asta cu mango, că a fost foarte bună. Nu pot să o ratez pe asta, că E genială. trebuie să mănânc, nu știu dacă mai găsesc. Deci hai că mai mănânc o înghețată. Da, a costat undeva, cred că la 10 lei. E foarte, foarte E bună. foarte bună, e aromată, are gust de mango. Și e fină. E fină, da. Și mi-am luat o chestie de asta, la 2 lei. Pare ceva tipic sovietic. E împășurat în staniol așa. Să vedem ce e, cred că e simplă. Da, e înghețată simplă. Da, asta e o înghețată clasică. Bine, aia cu cremă de lapte așa. Cum era Polarul la noi. Ce-a fost Maurică n-a fost extraordinară. Da, cea cu zmeura Elizei n-a fost extraordinară. Dar asta e top. Dar și aia a fost ieftină. Asta da, e mai scumpă și mai bună. E genial. Și am ajuns și la statuia lui Timur sau Tamerlane, cel care a înființat Imperiul Timur și dinastia Timură, timuriană, și a cucerit mare parte din China, Rusia, Iranul, Afganistanul de astăzi. El a trăit în anii 1350-1400 și a fost cel mai mare cuceritor din zonă. Era un turco-mongol ca și nație. Aici avem o fântână arteziană într-un parculeț. Acolo avem un mauzoleu și noi mergem către altul, cel al lui Amir Temur, împăratul Temur, de fapt. Vedem cum arată. Ia priviți ce frumusețe. Am intrat la o moschee care ne ești în cale, adică nu. Dar priviți cât este de frumos aici, tavanul acesta, iar aici deja te descalți să intri să te rogi. Ce picturi frumoase! Absolut super! Și ușile acestea din lemn sculptate și coloanele. Deci complexul acesta micuț se numește Ruhobod și este din secolul 18-19 și este compus dintr-o madrasă, mauzoleu, moscheea pe care am văzut-o aici și minaretul. Uitați ce turnuleț și ce uși. Ia uitați ce ușă sculptată din lemn la turnulețul acesta. Ia să vedem
Ce avem aici? Uitați ce intrare aici. Da, Samarkandul este unul dintre cele mai vechi orașe ale lumii, de seamă cu Atena și cu Roma, peste 2500 de ani. Și da, arhitectura lor este încă bine păstrată, tot restaurează, renovează monumentele istorice și încearcă să-și păstreze cultura. Sunt magazine de suveniruri, da? Aici este mauzoleul, probabil, unde sunt îngropați probabil lideri de-ai lor din acea perioadă. Aceasta este mai puțin cunoscută. Nu am văzut nicio informație despre ea pe internet. Da, aici sunt mormintele. Uitați. Putem să intrăm pe partea cealaltă. Să vedem ce scrie la intrare. Ce uși. Da, ușile astea sculptate în lemn sunt incredibil de frumoase. Și nici nu au balamale. Sunt prinse în tocul ușii acolo sus sau așa un gol unde intră ușa. Ce tare. Da, aici sunt mormintele mai multor persoane. Uitați pe cei din spate ce drăguțe sunt. Probabil copii, cred că sunt acolo, dar nu știu. Nu scrie nicăieri cine e îngropat aici. Și uitați. Tavanul este alb simplu, dar este sculptat. Nu știu dacă se vede. Și am ajuns și la mauzoleul Amir Temur, care inițial a fost construit ca o madrasă, o școală arabă de pe vremea aceea, de către nepotul lui Temur, Muhammad. Dar după moartea lui Muhammad, Temur a ordonat ca această construcție să fie transformată în mormântul nepotului său, într-un mauzoleu, și apoi însuși Temur a fost îngropat aici și descendenții acestuia. Inițial, cum am zis, era în plan să devină o școală, dar s-a transformat în mormântul celui care s-a apucat să o construiască, Muhammad. Da. Da, mozaicurile sunt superbe și este de la începutul secolului XV. Deci mult mai veche decât cele pe care le-am văzut până acum. Hai să vedem cum arată. Pe internet am văzut că era 40.000 intrarea, 40.000 de som. Hai să vedem cât este acum. Cât de frumos arată. Și hai să vedeți aici intrând acesta. Absolut superb. Ia uite. Deci aici avem o hartă cu imperiul împăratului Timur. Aici este Samarkandul, unde ne aflăm noi. Partea verde este imperiul propriu-zis și partea galbenă este teritoriul care aparținea vasalilor imperiului Timur. După cum vedeți, aici se întindea, imperiul era până în Bagdad, în Trabzon, și cu galben ajunsese până în Istanbul, în Bursa, Constantinopol. Aici se vede Bucureștiul, ajunsese aproape de București, la Kiev, Moscova, după cum am spus, cucerise și o mare parte din Rusia, Damasc, Siria, Alexandria, Egipt, da, destul de departe. New Delhi, în India, se întinsese destul de mult acest Timur.
Uitați și macheta. Am intrat și la interior. Este foarte simpluță. Hai să vedem. Uitați și macheta cum arată. Foarte tare. Și cu tabloul lui sus. Și intrăm în această încăpere, Ziarat Khana. Hai să vedem. Wow! Aici este mormântul. Deci aici este îngropat Timur și nepotul său, Muhammad, și toți descendenții acestuia. Da. Este... Uitați aici că este placată cu onyx, nu este gresie. Dacă pui lumina pe ea, se reflectă cum este, nu este transparent așa. Vedeți? Ia uitați. Trece lumina prin ea. Acela este mormântul lui Timur. Uitați. A fost restaurată clădirea, dar a fost restaurată cu pun gust și după cum arăta înainte. Și lumina ajută foarte mult, dar este superbă. Hai că aici se vede mai bine. Dar tot parcă nu pot să vă rădau cu adevărat frumusețea. Sper să se vadă bine pe calculator. Este foarte frumos. Superb. Dar cât de frumoase sunt și că sunt mai multe minarete. Da. Da. Îți pui telefonul acolo. Uitați ce cărucior, ce coșuleț de cărat copilul acolo. Plin așa de danteluță. Încă o dată, să nu uităm o dată. Uitați ce frumos este clădirea aceasta. Au aici la colț făcut model din material. Da? Dar uitați ce efect are. Este făcut din ciment și apoi vopsit. Foarte tare. Și ce ne-a mai atras atenția sunt aceste... nu, sunt de faianță. Dar... E plastic? Nu e plastic, Alex. E faianță. Faianță pictată, tiles. Și sunt verzi și albastre. Și au un efect super fain. Asta cred că era în interiorul orașului vechi, știi, în cetate. Da. Și uite și pe perete încă mai este o formă acolo. Sunt tot felul de hoteluri aici. Da, foarte frumos. Uite și ăla de sus acolo cât de... Aici ușile acestea sunt peste tot, deci au niște uși imense. Ce frumos este și acest hotel. Foarte tare. Și sus este din lemn făcut lucrătura, deci chiar este frumoasă. Iar aici este cărămidă. Cărămidă și vopsit sau chiar gresie și faianță. Foarte frumos. Intrarea. Mai trecem prin parculețe în căutarea noastră de
obiective turistice de moschei. Sunt foarte frumoase parcurile, sunt libere, sunt verzi, sunt curate. Ia priviți ce pictură faină pe blocul acela cu 3 doamne, bine 4, una este cu un copil și deasupra lor au un păun frumos. Da, cu un buchet de flori, reprezintă cred că o nuntă, pentru că au și niște coronițe pe cap și un buchet de flori în mână. Și am ajuns în Registan. În fine, suntem încă în afara lui, dar de aici se vede bine totul. Aici era centrul orașului, cum ar veni, unde se țineau adunări, se făceau anunțuri importante, se spânzurau oameni. Da. Aici se întâmplau toate lucrurile importante din oraș. Și acolo se vede madrasa tigrilor, cu cei 2 tigri pictați pe ea, pictați, făcuți din mozaic. Da. Superb. O să vină mașina. Și o să intrăm în Registan Square, în piața Registan. Aici sunt zidurile cetății. Sunt oameni care pictează, am mai văzut una și în colțul celălalt. Aici în Registan Square sunt 3 madrase din secolele 15-16. Sunt toate una cu fața la cealaltă, cum ar veni. Asta este una, a doua și a treia aici. Dar noi am nimerit pe undeva pe unde nu se intră. Trebuie să mergem pe altă parte să intrăm. O să mergem ca să vedem și noi cum e la interior. Hai! Aici avem mușcatele la putere în fața Registanului. Ia uitați ce frumos este. Toată lumea vine să facă poze aici. Ia uite și statuia acolo. Acolo în depărtare pare că avem o statuie a lui Lenin. Nu sunt sigur, o să vedem mai târziu. Hai și herezada mea. Deci aici avem cele 3 madrase. Prima este Ulugh Beg Madrasa, construită în timpul domniei lui Timur, în timpul imperiului acesta, 1417-1420. Cea din mijloc este Sherdor Madrasa, construită în 1619-1636, adică în secolul 17, de către conducătorul vremii Ialangtosh Bacodir. Și aici în dreapta este a 3-a madrasă, Tilia Kori Madrasa, care a fost construită la 10 ani după Sherdor. Tot așa, în 1646. 1660 a fost finalizat. Acestea erau școlile vremii, să zic mai degrabă universitățile, probabil, unde învățau cei mai buni studenți, probabil. Uitați ce frumos se vede. Desigur, aceste madrase au fost reabilitate cu timpul, dar au făcut o treabă bună cei care le-au refăcut. Arată încă impresionant. Deci ce frumos arată. Astea zidurile cetății.
Deci, intrarea aici a costat 4,50 € de persoană. Deci, e acceptabil. Pentru 3 madrase. Cred că acum o să avem intrarea gratuită la ele. Că am intrat în complex. Ce frumos este! Da, e superb. Superb! Doamne, ce culori! Și acum, mă rog, astea nu mai sunt luminate, nu sunt atât de frumos. Deci, prima este Ulugh Beg Madrasa, de pe vremea Imperiului lui Timur. Aceasta avea 2 etaje, era o clădire cu 2 etaje și avea o cameră unde dormeau studenții, librării, moschee și era una dintre cele mai bune universități din Orientul musulman în secolul XV. Au la interior, probabil, în curtea interioară sunt celelalte clădiri, o să vedem dacă putem intra. Aceasta este intrarea principală. Superbă! Wow! Cât este de frumos! Deci aici au studiat cei mai învățați oameni ai perioadei din Est, din lumea musulmană. Și intrăm și pe porțile Ulugh Begului. Ce uși! Hai să vedem împreună curtea interioară și celelalte clădiri. Wow! Ce frumusețe! Are mai multe intrări și ieșiri. Și sunt magazine de artizanat aici. Wow, dacă îmi poate să arate aici. Absolut superb. Wow! Doamne, cum poate să arate de frumos! Incredibil! Și sunt modele diferite la fiecare balconaș de acolo de sus. Ia ascultați aceste păsări. Ce sunet, ce cântec frumos! Sunt niște păsări negre care sună papagali, așa, nu știu, un cântec asemănător cu al papagalilor. Bine, și aceasta nu știu ce este, că... Și cred că se cuibăresc. Se bag la somnic pentru că se lasă seara, este ora 7. Se retrag în acești copăcei. Asta de departe este preferata mea. Aceasta este the best. Ia previs, ce margine frumoasă.
Iar aici este atât de în detaliu totul. Wow! Zici că sunt niște covoare țesute, mie așa mi se par. Uimitor! Ce imagine superbă! Am intrat și la interior, ca să zic așa. Este un muzeu cu obiecte vechi. Uitați cum arată aceste madrase și seara, iluminate. Ce frumos este faianța aceasta veche. Ce verde frumos. Da, foarte. Ce frumoase sunt și geamurile. Uitați aici faianța aceasta cu detalii fine, tot pictate cu albastru și cu o fereastră așa din lemn. Superb, îmi place foarte mult tot. Wow, ce bancă! Și aici avem o reprezentare a felului cum studiau oamenii aici. Erau profesorii și studenții la un loc, stăteau la masă și discutau și învățau studenții despre logică și filozofie. Erau două grupuri diferite și aceia erau profesorii care stăteau în mijloc. Stăteau la masă, la ceai și discutau în aceste madrase. Deci detaliile sunt impresionante aici. Și culorile astea sunt superbe. Și acum sunt magazine de suveniruri aici. Și am ajuns și la Tila Cori Madrasa, construită între 1646-1660. Aceasta are și o moschee anexată de ea în curtea interioară. La fel, găzduia studenți, sunt camere la etaj unde stăteau studenții și camere de studii. Hai să vedem cum arată. Intrarea este pe partea cealaltă. Pe ușă frumoasă. Da. Bine sculptat. Uitați aici ușile astea. Tot așa, fără balamale. Da, fără balamale, uite. Să vedem. Doua madrasă din complex. Uitați și moschea. În sfârșit, Eliza, vezi o moschee. Da! Până acum le țineau la ușă. Aveam acolo un gărduleț, tourist entrance, intram acolo și nu puteam să pășim Să intrăm, dar n-am intrat în nicio moschee până acum. Uite, vrei căciulă uzbecă de mulană? Nu chiar. Dar uite cât de înclinate sunt porțile, vezi? Da. Trebuie să avem grijă la cap, că e foarte joasă ușa. Pa. So this is the professor's room with the bookshelves. 1, 2, 3, 4, each for the books, mini library, each for the oil lamp light system on top, light system, and here fireplace in corner. Ok. Fireplace, come in. And most of you ask, if we say fireplace, and almost professor, what kind of heating system was the student room? You can take a seat. Sit down, please. Sit down, please. I will explain about the heating systems of the table. Okay. Take a bulb.
when like you also sit on the floor, put inside feet inside of the hole to the step, and lower side was with the hot coals. On top, lower table covered by blanket kurpa, and this kind of blanket was covered till floor. So the heat doesn't go out. The table was heat like kotatsu in Japan, Brazil front same heating system. And when we say this, okay. And here we can see classic embroidery from time of fire worshipping. A lot of people say Zoroastrian, we say yes. Family, fire, earth, air, fire, earth, air, water, black and white, day, night, positive, negative, ram's horns, money, rich, triangle, evil eye protection, and sky, the salt and stars. But when came Islamic religion, say stop. All of them was changed to flowers and fruits. For this kind of reason we can see now modern style fruits and flowers. A lot of people ask, what kind of unique embroidery you have in your collection? Aladdin lamp. A lot of people say Aladdin Uzbek. We say yes, local Uzbek guy. He grew here in Samarkand. Exactly, he sold carpets. No, exactly, it's a joke. But how we know this kind of classic embroideries by name of Aladdin lamp? Most of the people say, why Aladdin? And it is a good question. Why? Because Allah in local language fire. Fire, okay. Din religion. Allah fire, Din religion, Aladdin fire religion. Aladdin lamp, fire religion lamp. Yeah. Zoroastrian. It has logic, yeah. But when came Islamic religion, say stop. No more lamps. All changed to the teapots. Uzbek hospitality. Exactly. If we say Aladdin, later in 19th, 20th century, scientists call this religion Zoroastrian. And now in Google, in books, everywhere we're reading Zoroastrian religion. But before, local people call this religion Alavidin. Alavidin. In local language, allow fire in religion. Yeah, nice. Okay. And now, because most of the people say, why now? Because they more than 50, 60, 70 years, people call it this religion, like Zoroastrian. Zoroastrian, okay. Yes. And you can look around. If you're interested by something, so cushions, tablecloths, bed covers, all of them Uzbek classic. This one classic, handmade. Astea sunt fețe de pernă, prosopele, tot felul de broderii. Sunt, da. Băscuțe. Cum intrăm și în moschee. Ce uitați ce e aici. Wow. Incredibil. Astea sunt chiar vechi. Ia uitați. Wow. Aici este o expoziție care este închisă. Ia zi și herezada mea. Globulețe. Sunt fel de globulețe din ceramică. Clopoțel cu rodie. Avem și aici un filmuleț pe fundal. Așa este, ce frumoase sunt. Caravanele cu cămile de pe drumul mătăsii. Ce frumos! Studenții care învață. Uitați, aici sunt diverse locații cu pietroglife de 6.000 de ani vechime. Ia uitați!
Uzbekistan este un loc care merită descoperit mai în amănunt. Noi acum o să vizităm doar orașele, dar au multă istorie în Uzbekistan care merită descoperită. Uite ce sunt aici, ce frumoase sunt. Și de cămile în capăt. Îmi place. Drumul mătăsii. Caravanele cu mărfă, cămile și mărfă. Și elefanți foloseau. Deci aici este un proces de sculptură în hârtie, pe lemn. Este o bucată de lemn și peste pun 8 coli de hârtie, apoi dau cu un adeziv special și sculptează în hârtie, apoi o vopsesc de 2 ori. It's unfinished work. Yeah. Thank you. The finished work. It's for comparing. Da, așa arată primul strat și al doilea strat. Yes, thank you. Și sculptează cu acul detalii foarte mici, apoi le pictează, le colorează cu vopsea, 2 straturi de vopsea și 2 straturi de lac ca să lucească. Foarte interesant procesul. Da. Se aude pe fundal, nu știu dacă au auzit, chemarea la rugăciune. Oamenii au intrat să roage în moschee deja. Și au prins luminile aici pe madrase. Sunt niște lumini ciudate, verzi, nu știu de cine l-a lăsat. Din acelea gen gălbui, așa, ar fi arătat mult mai frumos, cred că. Dar sunt multicolore luminile, din păcate, la madrase. Da, uitați ce... Eu îl văd ca pe un pat unde poți să pui masa. Deci au un pat din ăsta mare unde pun masa în mijloc și mănâncă aici. Da. Hai că i-am încertat eu pe ăștia cu luminile lor, dar uitați ce frumos se văd clădirile, madrasele. Iluminate sunt superbe și cu apusul. Doamne! Nu știu cât de bine redă camera culorile, dar e superb. Deci pentru asta am venit aici în Uzbekistan, pentru așa ceva. Doamne, cât de mult îmi place. Deci cred că sunt 20 de ani de când visez la chestia asta să ajung aici, de când mă jucam eu pe calculator jocul meu cu Silk Road. Și avem prezentarea de seară. Iluminat, spectacolul de lumini. Bütün alemde devregen şark taranası, Erken dostlik, hemkarlik ve hemcihetlik kekarlıktır. Ce tare! Miskini rast olgen fakırsan, Medeniyet, maneviyet temettünüsen, İlm irfan, devletçilik merkezisen, Küngül Kâbesi'den joy olgen mesken. Și acum intrăm și în a treia madrasă, Sherdor. Este cea cu tigri pe fațadă. Asta o face specială pentru că are motive cu animale pe fațadă, ceea ce este destul de rar întâlnit. Și Sher înseamnă în persană tigru. Are motive turco-persane. Să vedem cum arată. Acum e luminată și nu se vede foarte bine, dar cred că la interior se vede.
frumoase aici. Din cupul și la lama. Foarte frumos. Avem spectacol aici. Aici a fost spectacol, l-am ratat. Eliza! Aceasta la fel, la etaj are camerele studenților, la parter, cum ne-a explicat și domnul de la magazin, erau profesorii, aveau și un mini șemineu, locul unde își țineau cărțile, ați văzut rafturile acelea, foarte, foarte frumos. Deci m-a lăsat fără cuvinte acest loc. Farzat gönül harap kalken analardan Baharını küteyotken nalardan Yar ne diye yürek bağırıp paralardan Sorayım dide Didar şirin Didar şirin فراق بالخان يتار خانچه انسان خیات اصل غنیمت دوره ترک جان فراق بالخان يتار خانچه انسان خیات اصل غنیمت دوره ترک جان şimdi senden ümit vardır, ahli iman, haber Să vă mai trag un ultim cadru de seară de aici, înainte de a părăsi incinta, pentru că pur și simplu ne dau afară, că s-a terminat, este 8:30 și toată lumea se îndreaptă spre ieșire. S-a terminat și show-ul de lumini și muzică și se închide. A fost foarte frumos, peste așteptări, ne-a plăcut foarte mult, culorile sunt minunate, arhitectura și tot ce au putut să ofere acești artiști. Foarte multă lume se strânge seara aici pe scări și pot observa gratuit spectacol de lumini. Poate pe timp de zi vizitezi și seara poți să revii la ora 7:30 să vezi spectacolul de lumini. Se vede frumos și de aici, foarte frumos, se văd toate trei. Da, fain. Uitați câtă lume este. Multă lume și e foarte plăcut afară. E nebunie pe stradă. Mor excursiyon şakrițaps. No, thank you. Thank you, no. Ia priviți ce de lume în parc acolo, wow. Ce faleză.
Da. Ce lumii frumoasă. Mergem să mâncăm și noi de seară. Și vă filmez un pic și agitația din oraș. Asta o fi? Este, nu? Asta vrea să nu ține cont. Ia uite ce imagine. Cutuia. Așa. Mergem în partea dreaptă, nu? Ia uite-ți magazine. Ce animat este. Uitați și niște doamne aici cu ținută. Dar nu știu dacă sunt originale de aici sau vin de prin alte părți. Dar cred că sunt de aici, cu baticuți. Ei încă vând aici pâinică, la măsuță. Hai că am rămas pe drum, Alex. Și ne-a venit și mâncarea. Aici avem o supă tradițională lacman, se numește, cu tăiței lungi și cu vită. Avem niște pâinică și aici avem niște dumplings, niște găluște cu vită și oaie. Găluștele costă 10.000 o bucată, supa costă 35.000, berea nu știu cât costă, e foarte slabă berea, cred că e făcută din ceva grâne locale, nu știu. Deci, supa costă 12 lei și găluștele costă undeva la, nu știu, 10.000 înseamnă părțit la 5, 50 de cenți, 2 lei 50 gălușca. 2 lei 50 gălușca. Arată genial și miroase. Miroase super bine. Hai să vedem Eliza cum este. Mamă, e super bună. E super bună. Foarte bine, înseamnă că se merită. Foarte bună. Gustoasă rodă. Și Eliza testează gălușca uzbecă. Da, este cu cărniță. Are și ceapă. Miroase foarte bine. Supa a fost genială. Și asta e foarte bună. Thank you. Foarte bună. Bună? Și încă o bere. E foarte slabă berea asta, nu știu dacă are alcool. Da, Pare să n-aibă alcool. e lejer așa. Da. E foarte bună, asta e cu ceapă. Ceapă și cărniță. Ceapă și cărniță, de vită și miel, cred că. Bun. Și aici avem și kebaburile de vită. Ne-am luat multă mâncare. Ne-am luat multă mâncare. Atât de să-ți lasă supița asta. Da, eu sunt sătul după supă deja. Da, și eu. Dar trebuie să le încercăm. Deci, a venit și nota de plată, a fost 260.000 de som, adică 90 de lei. 90 de lei pentru două supe cu tăiței din aia și cu vită, un fel de gulaș cu tăiței japonezi, o struțocămilă, uite mai aproape că nu te vezi. Și deci două supe, 4 găluște, 2 șașlicuri din acelea, 2 kebaburi de alea pe țepușă, jumătate de pâine și 3 beri și salată de ceapă. Deci 90 de lei. Mi se pare decent pentru două feluri de mâncare și 3 beri, 45 de lei de persoane, e bine. Mai spune cât am plătit la prânz cu pilaful, dar atunci am băut apă, Da. n-am mâncat două feluri de mâncare. E decent, zic eu. Deci, la istoric cafe în Samarkand. Este aproape de centrul celor 3 madrase. Și da, e ușor de găsit. E fix vis-a-vis de cele 3 madrase, de Registan Square, de piața Registan. Și prețul poate să fie un pic mai mare. Da, posibil să fie un preț mai mare decât în alte părți mai departe de centru, dar a fost ok. Recenziile erau și bune și rele, dar nouă ne-a plăcut mâncarea și a fost chiar ok ca preț, nu ne-au
traseapă, să zic așa. Adică decent. Ideea e că n-am făcut calculul de pe meniu, dar asta este, gen, am văzut că la multe magazine, spre exemplu, la magazine nu sunt afișate prețurile, dar aici ai avut meniu cu prețurile, e ok, direct. Știi la ce să aștepți, noi ne-am făcut un calcul așa și ne așteptam la o sumă mai măricică, că, cum ai zis, două feluri de mâncare, berea, care, în general, când cumperi bere, oriunde te duci cu cumperi bere, e scumpă la orice restaurant. Dar a fost bună și berea. Și acum o să ne luăm o băutură de aici de lângă, să vedem ce vinde un băiețel în butic. Tot văzut că învârte acolo de o manivele. Da, învârte de o manivelă acolo, dar nu știu ce vinde. Vedem ce vinde. Vedem acum ce vinde și mergem spre cazare. Apoi mai ne plimbăm un pic și mergem spre cazare. Da. Și ce este? N-am înțeles ce este. Caziromne. Caziromne. Că sirop cu apă minerală. Ah, probably. 5000, ia? A, și vine cu sifonul și se combină cu acest sirop de aici. Ce tare e. Thank you, guys. Cred că e sirop. Este sirop, dar nu știu de ce este. Dar e bun. Very good. Thank you. But what is it? Fruit or something? Cazirom? Fruit? No. Deci nu am reușit să dezlușim acest mister. Se numește... Stai, unde e? Gazvada se numește. Gazvada. Dar aroma eu nu știu, un fel de zahăr ars, ceva de genul... N-a știu nici copilul să ne spună dacă e din Nu știu copiii fructe. să ne zică, ne-au zis că este cu sugar, dar cred că e un fel de cola local. Cred că o aromă de cola locală, că seamănă cu American Cola, dacă să mă gândesc bine. Da, e foarte interesantă la Da. textură. Ori fi furat ăștia rețeta de la Pepsi La și Pepsi amestecă și amestecă cu apă. Du-te acolo, da. Cu Gazvada. sifon. E interesant. Da, Suculeț. da. Hey, cheers. 5.000 de som, adică nici nu știu cât înseamnă asta. 5.000 de som, 50 de bani. cred că Mai puțin? Cam așa. 50 de bani pe hără. 5.000, 34 de cenți, adică Hai că e mai 1,50 mult. 1,50 1,70 Oh! E scump suculețul. Da, bun. Da, e bun. Am vrut să vedem ce vinde copilul. Și haideți să vă arăt și moda în rochile de mireasă aici în Uzbekistan. Ia, priviți ce sclipicioase sunt. Se vede? Aici, hai că asta se vede sigur mai bine. La la, shiny shine. Deci, toate floricelele de ornament, să zic așa, de pe stradă, sunt mușcate. Rezistă probabil cel mai bine. Deci este plin de mușcățele. Aici avem albe și roșii. Până departe. Suntem încă pe străzi. Este ora 10:30. Este foarte animat. Nu avem nicio emoție, este foarte sigur, ne simțim în siguranță. Oamenii sunt faini, liniștiți, n-am văzut scandalagii. Nu, doar claxonează. Că Claxonează că sunt ca miște la nebunii semafor, în să trafic. Dar este foarte curat. Asta vorbeam cu Alex acum, că e super, super curat. Nu prea vezi cu noi. Da, aici am fost ziua. O luăm așa spre casă ușurel, probabil că o schimbăm taxiul la un moment dat, dar mai facem... nu mai chemăm. nu știu, cred că o să chemăm. Așa și... voiam să vă arătăm drumul și atmosfera așa de pe... Ne-am îndepărtat un pic de centrului. Da, oamenii opresc taxiul sau Yandex-uri din astea pe stradă, fac cu mâna și întreabă. Da. Mai încolo, gata, hai. Da, Și e foarte comun să călătorească Și mai mult cu uite, același taxi. cum opresc și așteaptă. Și e plin bulevard. Uite cât așteaptă om, uite cât s-a oprit în spate. Și n-au claxonat. Da, frumos. Silk Road Sharing, ia uite. Silk Road Samarkand.
Trotinete electrice. Da, frumos, îmi place. E foarte, Dar vezi că ai... foarte fain. Uite și trecere de asta la bordură, să urci pe Da, ușor. da. Au astfel de treceri. Au grijă, da. Sper la Da, ceea ce e normal. e foarte bine, da. Au în continuare luminițele de Crăciun puse. Bine, asta nu pare a fi de Păi nu Crăciun. sunt de Crăciun, că nu sărbătoresc Crăciunul, dar zic așa, seamănă cu alea de la noi de Crăciun. Mai frumoase astea. Da, dar ei cred că sunt decorate, e decorat orașul tot timpul cu ele. Da. Ia uite ce frumos se amenajează și aici. Cu verdeață. Da, fain, chiar îmi place.